frate? Mă lasă-te tu cu vreo pentru 800 de lei? Bă, poate îți dau și o trotinetă în gură. Dar ce ai, frate? Pentru 150 de lei. Mă lasă-te tu cum vreau? Nu? Păi? Salut, Denis, îmi pare bine. Beni? Da. Fii atent, Beni. Ai vrea să vii la mine la salon să te tuni, să-ți fac o frizură șmecheră? Da. Vrei? Da. Ai vreun preferat, așa? Da. Cine? Ronaldo. Ronaldo? Da. Vrei să vii la mine la salon să te tuni ca și Ronaldo? Da. Da? Da. Haide. Hai. Și Beni, bine ai venit la salonul meu. Spune-mi, te rog, cum arată salonul? Hai. Îți place? Da. Deci vrei să începem transformarea să te tuni ca pe Ronaldo? Da. Sau vrei mai fain? Mai fain. Mai fain vrei? Da. Ok, haide. La școală mergi? Da. Prieteni ai? Da. Mai mulți râd de mine că ești pe gras. Mulți râd de tine că ești prea gras? Da. Păi, Nu știu. Da, oricum eu nu-i bag în seamă. deci tu trebuie să-ți alegi niște prieteni care crezi tu că te acceptă așa cum ești și să-ți vezi de treaba ta și să faci ceea ce vrei. În Dumnezeu crezi? Da. Da? Mergi la biserică. Păi, să știi că trebuie să mergi și la biserică, pentru că doar Dumnezeu te poate ajuta în viață și să obții ceea ce vrei. Știi? Ok, hai să terminăm tunsul. Și Beni, ce spui? Îți place frizura? Da, îmi place. E mai șmecheră decât a lui Cristiana, nu? Da. Am o întrebare. Ai un mesaj pentru cei care o să vadă acest videoclip? Da. Ce? Să țină cu Dumnezeu și să nu țină cu satana, că nu e bine. Și să n-aveți prieteni falși, că o să arătă de voi că sunteți grași.